Bună, dragilor! Suntem din nou aici, alături de Bruno, de Best, de Maila. Da, Bruno! Mereu e bucuros și ghiduș și acum dă din codiță acolo lângă Maila. Și de Mico. Astăzi vom citi Pete Motanul și ochelarii săi magici. De Kimberly și James Dean. Pete Motanul nu era fericit. Niciodată nu mai fusese morocănos până acum. Niciodată. Pete era cuprins de melancolia pisicii albastre. Apoi, ca și cum lucrurile nu ar fi stat suficient de rău, apare și broasca morocănoasă. Broasca morocănoasă nu era niciodată veselă. Era mereu încruntată. Însă astăzi, broasca morocănoasă nu era morocănoasă. Hei, Pete, uite, acești minunați ochelari de soare albaștri și magici îți alungă tristețea. Te ajută să vezi lucrurile într-o lumină cu totul și cu totul nouă. Pete și-a pus minunații ochelari de soare albaștri magici și s-a uitat în jur. Tot înainte! A strigat el și a început să cânte. Pasărea ce ripește cerul este senin, soarele strălucește, îmi merge din plin. Pete i-a mulțumit broaștei morocănoase pentru minunații ochelari de soare albaștri magici și a plecat. Curând a văzut o veveriță. Veverița nu părea prea fericită, așa că Pete i-a spus: Hei, măi, veverițo, dar ce-i cu tine? Ce ai pățit? Sunt atât de furioasă. Nimic nu merge bine. Nu am găsit decât o singură ghindă astăzi. Dar încearcă acești minunați ochelari albaștri magici, i-a propus Pete. Te vor ajuta să vezi lucrurile altfel. Veverița și-a pus minunații ochelari albaștri magici și s-a uitat în jur. Extraordinar! Și oare ce a început să facă? A început să cânte. Cântați și voi cu mine? Pasărea ce ripește cerul este senin, soarele strălucește, îmi merge din plin. Pete și-a luat rămas bun de la veveriță și și-a văzut de drum. Curând s-a întâlnit cu prietena lui, Țestoasa. Țestoasa nu părea prea veselă. Ce ai pățit, Țestoaso? A întrebat-o Pete. Pete, sunt atât de frustrată, nimic nu merge bine. Sunt întoarsă de tot astăzi. Măi, broască, măi, Țestosuca mea dragă, încearcă acești minunați ochelari albaștri magici, i-a sugerat Pete. Te vor ajuta să vezi lucrurile cu totul și cu totul altfel. Țestoasa și-a pus ochelarii de soare albaștri magici și a privit în jur. Formidabil! Și a început să cânte. Cum cânta? Pasărea ce ripește cerul este senin, soarele strălucește, îmi merge din plin. Pete și-a continuat drumul pe skateboard până când s-a întâlnit cu aligatorul. Aligatorul nu arăta deloc fericit. Ce ai pățit, aligatorule? L-a întrebat Pete.
Măi, Pit, sunt trist. Sunt atât de trist, nimic nu merge bine. Nimeni nu vrea să se joace cu mine astăzi. Aligatorule, încearcă acești minunați ochelari de soare albaștri magici, i-a propus Pit. Te vor ajuta să vezi lucrurile într-o lumină cu totul și cu totul nouă. Aligatorul și-a pus minunații ochelari de soare albaștri magici și s-a uitat în jur. Super! Și oare ce a început să facă? Da, a început să cânte. Și el cânta împreună cu voi așa. Pasărea ciripește cerul, este senin, soarele strălucește, îmi merge din plin. Pit și-a continuat plimbarea pe skateboard, simțindu-se grozav, când deodată a căzut. Minunații ochelari de soare albaștri și mai l-a căzut pe partea, ați văzut? Minunații ochelari de soare albaștri magici s-au spart. Opa! Pit nu știa ce să facă fără ochelarii lui. Atunci a ridicat ochii spre copac, unde a văzut pe bătrâna bufniță. Bătrâna bufniță înțeleaptă i-a zis: Pit, Pit, tu n-ai nevoie de ochelari magici ca să vezi lucrurile altfel. Amintește-ți doar să privești partea bună a fiecărei zile. Pit s-a uitat în jur fără ochelari. Oh, grozav! Și a început să cânte. Pasărea ciripește cerul, este senin, soarele strălucește, ne merge din plin, pom pom. Asta este povestea lui Pit și a ochelarilor săi magici. Sper că v-a plăcut. Căței! Iui! Da, dragilor! Sper că v-a plăcut și vouă. Pa, pa! Ne vedem data viitoare!